Moși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna februarie. Să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Wow, cărțile sunt aici foarte agitate, vor să iasă. Întâi și întâi vreau să transmit, nu știu, așa ca un fel de mantră, să spunem așa, ca aceste mesaje, fie ca aceste mesaje să ajungă la cât mai multe persoane care au nevoie să le audă. Așadar, nu mai pierdem timpul, le scoatem deja pentru că știm cam despre ce este vorba în această etalare. Începem. Gemeni, februarie, condiționări. Wow, primul mesaj este unul de blocaj, aș spune. Avem turnul care vine cu dezlipire sau renunțare. Poate că ar trebui să renunți la ceva legat de anumite condiționări, fie ele mentale sau, nu știu, concepții limitative sau credințe sau o situație care te încarcerează, aș putea să spun, ar putea să fie o altă variantă pentru alții dintre voi. Și avem încredere. La capătul cărților avem probă, provocare, dragă geamăn. Pentru unii dintre voi vorbim în luna februarie despre anumite probe prin care vei trece sau o probă, hai să nu zicem mai multe, e suficient o probă care are legătură cu niște, ori sunt confuzii, ori niște ițe mentale în care tu ai intrat, da? O poveste încălcită în capul tău poate să fie, care ce face este că proba este că trebuie să ieși de acolo pentru că e propria ta poveste, da, pe care ți-o spui în continuu, să zicem, și nu face decât să te condiționeze. Nu îți dă voie să ajungi să crezi în tine, să ajungi să crezi în, nu știu, în tine, aș spune. Nu vreau să zic să crezi în viață, pentru că până la urmă viața e despre noi, viața e a noastră, noi o trăim cum vrem și cum credem, însă în momentul în care suntem încălciți din punct de vedere mental, cea mai mare problemă cu care ne confruntăm, cea mai mare probă, provocare la care suntem supuși este să ieșim din propria noastră închisoare mentală. Este foarte complicat de văzut, e foarte complicat să ne vedem pe noi înșine, însă dacă ne dăm voie, da, vom observa și vom putea elibera. Așadar, aceste mesaje spun că este proba încrederii personale, proba încrederii în tine, în care trebuie să vezi care sunt condiționările care nu te lasă, încălcelile mentale care nu te lasă să te eliberezi de anumite, poate de ce nu, gânduri, sentimente, persoane, idei, nu contează. Fiecare luați mesajele și așezați-le acolo unde aveți voi încălceli. Da? Pentru că este proba încrederii personale sau a credinței, a învăța să te asculți în totalitate. E ca și cum nu-ți mai asculta doar mintea, pentru că mintea te încarcerează, dragă geamă, nu poți vedea mai departe de aceste, hai să le numim, cum se numesc, gratii, nu poți vedea mai departe de aceste gratii și nu reușești niciodată să te asculți în totalitate. E foarte ok să-ți asculți gândurile sau mintea, pentru că aici avem, da? Chakra coroană, că tuturor ne place să vorbim spiritual sau, nu știu, să vorbim în termeni spirituali, însă nu știm despre ce vorbim, pentru că aici vorbim despre chakra coroană, vorbim despre chakra inimă, da, sau, mă rog, nu știu, da, așa se zice. Eu nu am intrat să cercetez această lume a chakrelor, pentru că, nu știu, uite, nu simt că nu e pentru mine, însă le înțeleg foarte bine ceea ce vor să transmită persoanele care vorbesc despre chakre. Mie îmi place spiritualitatea cu picioarele pe pământ, întotdeauna am repetat asta de câte ori am avut ocazie. Aici vorbim despre faptul că avem
Două puncte esențiale în noi înșine, aceste două chakre, între minte și inimă, trebuie să fie neapărat o conexiune. Nu putem să ascultăm doar mintea, nu putem să ascultăm doar intuiția sau doar inima. Aici se divide, și voi sunteți cei care înțelegeți cel mai bine ce înseamnă diviziune, da? Se divide această persoană în alte 3 persoane. Se vede, da? Până când nu voi ajunge în conexiune totală între ce îmi spune inima, mintea și ceea ce mintea și ceea ce eu percep în jurul meu ca energie, nu voi reuși să ies din blocajul mental, din blocajul fizic în care mă aflu, din povestea încălcită pe care o spun în capul meu, da? Sau pe care am preluat-o de la alții. Ești într-o probă, într-o provocare în care viața probabil că îți va aduce un eveniment. Aici avem turnul vine întotdeauna cu un eveniment care ne trezește sau are intenția să ne trezească. Nu uita că în curând Uranus va trece în zodia Gemenilor și vor exista foarte multe revelații pentru voi, revelații care probabil pentru unii dintre voi au legătură cu această probă. Așadar, am intrat în forță în această etalare cu voi. Hai să vedem mai departe alte mesaje pentru Gemeni. Turnul este o energie de curățenie. Până când nu se face lumină în noi înșine, nu vom putea să trăim în această viață cu adevărat încrezători. Cavalerul de spade. Fii ambițios, ți se spune, și urmărește-ți fiecare vis. Foarte interesant. Hai să vedem. 2 de spade. Trezește-te! Ce vrei cu adevărat, dragă geamăn? S-a așezat lângă turn sau sub cartea turnului. Și avem 6 de monede. Fiecare binecuvântare pe care o dai se va întoarce către tine. Și s-a așezat sub mesajul încrederii. Acum, tu ai o ambiție, să zicem așa. Ai un vis. Nu știu. Caută-ți ambiția, visul, tu știi care. Ți se spune să-ți urmărești acel vis. Însă, în momentul de față, nu există avans pentru că ești condiționat. Condiționarea vine de unde? De la această încălcire mentală sau încălceală, nici nu știu cum spune corect. Doiul de spade este cartea refuzului, în care eu nu vreau să văd, Domne, sunt aici într-un mare impas, aici această persoană are o fașă din aia pe ochi, deci nu vede, are 2 opțiuni, stânga-dreapta, habar n-are. Aici vorbim despre de ce ești indecis, de ce nu știi, de ce ești în dubii și nu știi încă ce vrei de fapt. Ce vise ai? Sunt reale visele pe care le ai? Sunt viabile? Pentru că nu neapărat că sunt reale. Sunt viabile? Pot deveni realitate? Ești în încălțarea mentală, stai cu tine o leacă, da, de vorbă și trece prin toate filtrele tale, atât mental cât și emoțional, tot ceea ce îți dorești. Și fă ceva, pentru că aici fiecare binecuvântare pe care tu o dai, începe să oferi, pentru că se va întoarce la tine. E ca și cum începe odată să faci. Nu mai sta blocat, nu mai sta pe loc, nu te mai gândi și răzgândi și iar gândesc și iar mă răzgândesc, ca și cum încerci să scrii o carte, scrii 2 pagini, le ștergi, din nou scrii 2 pagini, iar le ștergi. Nu. Trezește-te. Ce vrei cu adevărat? E greu de acceptat, știu, însă pare că e o probă pentru voi. La capătul cărților avem nebunul, o nouă cale e nebunul. Riscă, ți se spune, pentru că fiecare dimineață este un nou început. E ca și cum, Doamne, fă pasul. Fă pasul. Poate da, poate ți-e frică, poate habar n-am. Ai nevoie de încredere.
Dacă tu nu crezi în tine, cum vrei să transmiți un mesaj, pentru că voi sunteți vorbăreții zodiacului, cum vrei să transmiți un mesaj dacă tu nu îți dai voie să-l transmiți? Dacă tu nu ieși din acele tipare limitative, să zicem. Wow! Mai departe, îngerii iubirii, hai să vedem ce au de spus. E un soi de echilibru, indiferent că aici vorbim despre anumite persoane care poate zic, da, eu am încredere în mine, eu vreau să fac nu știu ce, însă nu pot pentru că statul, pentru că legea, pentru că partenerul, pentru că puncte, da? Cavalerul de spade este cel care are întotdeauna energia de acțiune să meargă să rezolve ceea ce are de rezolvat. Asta e mesajul lui în tarotul clasic. Doiul de spade este blocajul meu pe care eu mi-l pun. Zic, da, domne, am zvâcul, acum mă apuc și fac, însă eu aș vrea așa, pe repede înainte, hocus pocus, să se termine sau să fac repede și să văd rezultate repede. Și aici avem 6 de monede care ne spune nu, aici va trebui să existe un echilibru. Acel echilibru între minte, suflet și percepție, exact cum am spus, da. Da. Hai să vedem, îngerii iubirii. Căsnicie pentru unii dintre voi. Finanțe și job. Ok. Și avem izolare. Fă un efort, ți se spune. Pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, poate că această condiționare pe care o simțiți sau această probă la care sunteți puși are legătură cu încrederea în propria persoană, în legătură cu renunțarea. Poate unii dintre voi sunteți în dubii, ce să fac? Să renunț la căsnicia asta pentru că vorbim despre o căsnicie, nu vorbim despre o relație de lungă durată. Poate unii dintre voi nu sunteți căsătoriți, dar aici conotația e pe căsătoriți, da. Suntem căsătoriți, însă relația noastră nu mai funcționează, domne. De o grămadă de timp stăm așa încălciți, vorbim, nu ne mai înțelegem, totul este așa un soi de, nu știu, am nevoie să refulez, nu-mi dau voie să refulez. Sau refulez prea mult și fac aici, sunt ca o oală sub presiune, turnul poate reprezenta o energie de eliberare a unor frustrări interioare pe care poate le aruncă așa iurea. Cavalerul de spade este energia celui care aruncă vorbe înțepătoare, însă nu se responsabilizează de ceea ce face. Pentru că nu facem decât să fim ațățați sau să ne enervăm și să aruncăm săgeți în celălalt, însă nu vedem cât de mult rău poate facem și în loc să facem rău, mai bine ne hotărâm, băi, ce vreau eu de fapt de la relația asta. Vreau să rămân în continuare așa, să fiu cel care atacă, pentru că aici are legătură finanțe și jobul. Eu nu am un job sau eu nu știu, habar n-am, ne unește că banul, că am construit și nu știu, alte chestii limitative, da? Și n-am, Doamne, încredere să recunosc că eu de fapt nu mai îmi doresc căsnicia asta. Pentru că mi-e frică aici. Poate n-am bani sau poate nu o să mă descurc singur sau nu o să mai am același standard, da, din punct de vedere financiar. Și atunci ce fac? Aici ceea ce se spune este să faci un efort și să te izolezi o perioadă. Să te izolezi, nu să te răcești de partener sau să ieși din relație, să te desparți, ci izolează-te cu tine. Nu știu, dacă aveți posibilitatea, luați-vă câteva zile, o săptămână, dacă unii dintre voi vă permiteți să mergeți o săptămână undeva unde să puteți fi singuri, doar tu cu tine, pardon, da? Nu voi doi, tu cu tine. Ca să vezi că atunci când vei sta de vorbă cu tine, să poți să ajungi la o hotărâre. Ce vrei de fapt de la această relație? Ce vrei de fapt de la acest partener? Pentru că e nevoie să se schimbe, hai să spunem așa, dinamica din relația voastră sau e nevoie să se ia o decizie.
Fiecare binecuvântare pe care o dai se va întoarce către tine. Ce-ți spune ție acest mesaj în contextul relației? Că în momentul în care eu ofer, pentru că 6 de monede este cartea generozității, a echilibrului și a reciprocității. În momentul în care eu ofer celuilalt, este, hai să spunem, imposibil să nu primesc un lucru bun de la el. Poate nu știe cum. Partenerii din cuplu, mereu zic, suntem parteneri de cuplu, nu suntem soț și soție, dragii mei. Partener înseamnă fiecare dintre noi știm ce înseamnă să ne facem treaba în relație. Nu vorbesc despre persoanele care n-au cu cine. Acum, că vreau să ne înțelegem. Dacă tu ești condiționat sau condiționată să stai lângă o persoană care nu te bagă în seamă, care nu-ți oferă nimic, nici măcar atenție, cum am zis, nu te bagă în seamă, nu înțelegi absolut nimic din ceea ce tu te plângi aici, da? Sau înțepi. Nu știu, habar n-am ce alte motive pot să mai dau pentru o relație nesănătoasă. O persoană geloasă, posesivă, toxică și așa mai departe. Nici nu trebuie să-ți spun că tu trebuia să fii de mult ieșit din această relație. Vorbim despre relațiile care, Doamne, da, într-adevăr, suntem într-un impas dintr-un motiv sau altul. Hai să vedem că suntem parteneri, ce facem cu problema asta, cu blocajul ăsta pe care îl avem. Da? De ce, Doamne, nu ne mai înțelegem acum în momentul ăsta? Dacă până acum ne-am înțeles, de ce de acum înainte, sau mă rog, de ce acum nu ne mai putem înțelege? Care-i treaba? Aici avem diavolul care vorbește despre manipulare. Cine manipulează? Cine e trădător? Cine... Da? Care pe care aici? Ar trebui să stăm de vorbă cu noi, fiecare dintre noi, și să facem eforturi într-adevăr pentru relațiile noastre. Într-o relație nu dispare armonia singură. Dispare în momentul în care nu mai este alimentată. Așadar, ia-ți câteva zile libere dacă poți, doar tu, cu tine, ca să te poți ilumina. Turnul aici vine și îți va oferi o înțelegere. Se va cade fisa. Și îți vei da seama de ce tot rămâi acolo în relația aia sau de ce nu te hotărăști odată cu ce vrei de la relația asta. Da. Pentru cei singuri. Unii dintre voi vă văd foarte, hai să spunem așa, nu știu dacă neapărat reci. Poate că spuneți, da, eu vreau pe cineva, da, mi-aș dori să mă recăsătoresc sau mi-aș dori să am o relație serioasă și așa mai departe, însă văd tot timpul probleme. Orice persoană care intră în viața mea, încep să o văd prin filtrele concepțiilor mele, poate... Nu știu dacă vorbim doar despre concepții limitative, cât vorbim despre o poveste care te-a marcat foarte tare și care, într-un mod foarte obsesiv, în capul tău s-a format acea poveste, adevărul suprem. Cum mai zic câteodată, toți bărbații sunt niște proști sau niște nesimțeți, toate femeile sunt niște curve sau niște interesate. Toate aceste concepții limitative sau această părere nu face decât să trăiești într-un mod foarte dezlipit emoțional de oricine ar apărea în viața ta, indiferent că tu ți-ai dori o relație serioasă, pentru că nu vibrezi în dorință de a te lipi de cineva, ci în dorință de a dezlipi sau de răceală într-un fel sau altul, pentru că aici vorbim despre izolare. Ești o persoană care nu-ți mai dai voie din cauza acelor evenimente pe care le-ai trăit, acelor povești din trecut, nu-ți mai dai voie să te deschizi. Și aici vorbim despre faptul că ți se spune într-un fel sau altul să ai încredere în tine și să oferi, pentru că nu-ți servește la nimic să rămâi izolat
sau să stai la tine în casă, pentru că nu va veni nimeni să bată la ușă la tine să spună: dragă geamă, n-am auzit că ești singur, am venit să te, nu știu, cuceresc. Da. Aici e vorba despre, ok, fă un efort și tu să te deschizi, să începi să renunți la acele concepții sau condiționări și deschide-te, sufletește și oferă-ți. Ieși în lume, nu mai sta în casă încuiat. Viața ta e o rutină, muncă acasă, altceva nu faci. Poate exista posibilitatea pentru unii dintre voi, inclusiv la job, să existe cineva care vă place și voi nu. Acum, pentru alții dintre voi, cei singuri, poate să fie varianta probei a nu te mai băga în încurcături sau nu-ți mai încurca viața singur. De ce? Pentru că aici avem imaginea unei căsnice. La job, probabil, pentru unii dintre voi, puteți cunoaște pe cineva. Poate să fie valabil, atenție, și pentru cei în cuplu, acest mesaj. Ori în contextul jobului, ori, nu știu, are legătură cu banii, nu contează. Ai cunoscut o persoană, ori că tu ești într-o relație, da? Pentru cei care aveți o relație, ori celălalt, dacă ești singur, celălalt are o relație. Și aici este încălceala pe care o vedem. Dacă s-a întâmplat povestea asta pentru cei care aveți o relație și ești în continuare în această relație pentru că, te simți cu musca pe căciulă, nu prea ai tu, domne, cum să spui, da? Că relația ta nu mai funcționează pentru că tu ai avut o încurcătură cu cineva de la job. Însă aici se spune: trezește-te, ce vrei cu adevărat. Vrei să rămâi în continuare legat de această a treia persoană? Sau începi să-ți recuperezi încrederea în tine și începi să investești într-un fel sau altul în relația ta? Ia-ți câteva zile libere, rumegă aceste sfaturi, mesaje și vezi ce vrei de fapt. Iar pentru cei singuri, atenție mare, pentru că e posibil să existe varianta să intri singur într-o încurcătură pentru că persoana cu care tu, nu știu, ai putea să ai ceva, poate fi într-o altă relație serioasă. Și tu aici foarte ambițios să zici: mamă, nu știu, persoana asta e cea mai tare, nu contează că e căsătorită, eu mă bag, nu știu ce, trezește-te, ți se spune. Ce vrei cu adevărat? Tu decizi până la urmă dacă vrei să te încurci mai rău decât să te descurci. Nu pare că această relație să ducă, da? Duce la despărțire, probabil va duce la ori persoana asta se va izola de tine, ori tu vei vedea în timp că nu aveți cum să fiți împreună și așa mai departe. Aici e un soi de energie din asta de nu pot să renunț la persoana asta, aș vrea să fiu cu ea, însă lasă că și dacă e într-o relație nu e nicio problemă, nu știu, deci aici o mare încurcătură, pentru unii dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea. Sper să nu fie pentru toată lumea, da? Hai să vedem mai departe ce mesaje mai avem. Se întoarce aici, avem șarpele, dorință și atracție. Da, putem să vedem că există această imagine de magnetism, de tentație cu șarpele, dorință, atracție, da. Avem cățelul, loialitate și determinare. Dragii mei, aici vorbim despre loialitate. În momentul în care tu ești într-o relație, dacă relația nu mai funcționează, să nu mai funcționeze pentru că
ceva s-a terminat între voi doi, nu pentru că a intervenit altcineva. Aici avem o mare problemă de a face o diferență între între a treia persoană și motivul cu adevărat pentru care nu mai funcționează relația noastră. Sau eu ca tentație pentru cineva care este într-o relație. Unde e loialitatea? Unde e loialitatea în ființa umană? Față de cine ești loial? Doar față de tine? Față de dorințele tale și ambițiile tale? Aici ar trebui să te întrebi, că de-aia vorbim despre a te trezi. Și avem pisica, deci avem șarpele, cățelul și pisica, atenție, da? Gelozie și bârfe. Pot ieși bârfe la adresa ta, pot ieși, nu știu, hai să spunem, de-astea, cum se numesc, ieșiri din astea de gelozie sau un exces de un exces de încredere poate să fie pentru unii dintre voi, nu că n-are cum să se afle, mă fac eu gelos sau fac pe gelosul ca să nu atrag atenția, să nu bănuiască. Sunt foarte multe chestii de genul ăsta la care suntem tentați să recurgem în momentul în care în care nu există loialitate. Aș spune că luna februarie e o lună de probe, cel puțin din punct de vedere emoțional sau sentimental, vorbim despre probe. La capătul cărților avem balanță, justiția, dragii mei, justiție și documente. Poate pentru unii dintre voi, într-adevăr, putem să vorbim despre dacă se ajunge la bârfă sau la a se descoperi, da? Să fii tu foarte încrezător că nu se va afla și nu se va afla și pentru că aici nu ai încredere să spui chestia asta, e posibil totuși să ajungă la urechile celuilalt, e posibil totuși aici, indiferent că vorbim de cei singuri sau de cei care aveți o relație. În cazul în care există, doar pentru cei care există a treia persoană în ecuație, această complicăciune are legătură cu a treia persoană în relații, vorbim de faptul că e posibil să iasă la suprafață și cineva să ajungă până la urmă să hotărască, poate nu ești tu cel care va hotărâ, să hotărască să divorțeze. Avem mai justiția, documente, ce să zic, despărțire sau cel puțin o pauză îndelungată. Aici vedem pentru unii dintre voi că nu neapărat să fie o despărțire definitivă, ci să fie cel puțin o perioadă de singurătate, perioadă de distanță între voi doi. Hai să vedem alte mesaje. Încrederea pe care o avem aici în acest prim mesaj este fructul timpului și al muncii. Nu putem să ne recuperăm încrederea în celălalt sau celălalt să-și recupereze încrederea în noi dacă noi nu dăm dovadă de un soi de smerenie, aș spune, și un soi de ieșire din povestea noastră mentală și un soi de eliberare, aici cu turnul de sinceritate. Nu putem. Și bineînțeles că încrederea nu o să se recupereze de pe o zi pe alta. Asta este foarte clar. Știm foarte bine. Cu muncă și cu timp se poate ieși din această problemă sau încălceală. Însă e vorba despre eforturi, e vorba despre a oferi. Nu îți fie frică să cânți, e ca și cum nu îți fie frică să spui ce ai de spus. Poate exact așa cum am spus la început, e ca și cum ești persoana care scrie 2 pagini de
destăinuire și după aia le șterge și spune nu pot să spun așa ceva, nu pot să fac așa ceva. E un soi de liberare, e vorba despre trebuie să mă eliberez. Nu îți fie frică să spui. Dacă eu aș spune așa, nu neapărat, da, insist, acum puteți să mă înjurați, însă dacă tu nu vrei să ieși din această relație cu adevărat, pentru că aici te întreabă, trezește-te, ce vrei cu adevărat? Dacă tu nu vrei cu adevărat să renunți la această relație, pentru că sunteți bine, domne, din punct de vedere financiar, ce să facem? Asta e. Și ești bine din alte puncte de vedere lângă acest partener. Scrie pe hârtie ce ai făcut. Ca și cum i-ai spune persoanei de lângă tine, însă nu rămâne doar acolo. Tu trebuie să începi să faci mișcări către această persoană. Tu trebuie să începi să fii generos, da? Să începi să arăți că te interesează căsnicia cu persoana asta. Nu doar așa să scriu o foaie, că toată lumea zice acum cu spiritualitatea sa tâmpită, faci o scrisoare de intenție, hai nu pe bune și în afară de asta ce mai ai de făcut? Doar așa am făcut scrisoarea de intenție, am rupt-o sau i-am dat foc, ritualuri de-astea tâmpite, dar după asta își dorm în papuci și după aia tot eu sunt la care fac pe geloasa, da, tot eu sunt aia care fac pe, nu știu, gura mare, că mă cred eu că sunt îndreptățită să fac lucrurile astea. Nu, dragii mei, după aia mă potolesc, îmi bag mințile în cap, mă trezesc la realitate și zic dacă eu vreau să rămân în continuare în această relație, trebuie să învăț să fiu generoasă cu persoana asta și să învăț să fiu loială. Cam asta este ceea ce trebuie să învăț, e ceea ce trebuie să văd, da? Cu turnul aici. Și la fel de bine la cei singuri. Trebuie să văd nu sunt în primul rând sincer cu mine, nu sunt loial față de mine. Mă bag în relații complicate sau îmi complic viața, eu dorind de fapt o relație serioasă. Despre ce vorbim? Nu are coerență. Ai, da. Ce avem? Fă o schimbare, poftim. Nu am ce să comentez la acest mesaj. Fii sincer cu tine însuți. Din nou, nu am ce să comentez la acest mesaj. Am spus tot ce transmite acest mesaj, am spus până acum. Nu mai am altceva. Foarte interesantă etalarea voastră. Interesantă și foarte, nu știu dacă pe scurt neapărat, însă nu am simțit să dau mai multe explicații. O pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!